Good morning. Bună dimineața! I trust you are well. Sper că sunteți bine. It is a wonderful privilege for me to be with you here in Galatz today. Este un privilegiu deosebit pentru mine să fiu aici cu dumneavoastră în Galați astăzi. This is my second time in Galatz, De fapt, este a doua oară când sunt în Galați, but it's been a while. dar a trecut ceva vreme de când am fost prima dată. Still, it's enjoyable as ever, and I'm very grateful. Dar mă bucur ca întotdeauna de lucrul acesta și sunt mulțumitor pentru asta. And I surely appreciate the people, the men who are coming from your church to be part of our ministry. Very challenging. Și apreciez foarte mult bărbații de la dumneavoastră din biserică care sunt parte a programului nostru. Sunt foarte provocatori. I'm delighted to have my wife traveling with me and here today. Sunt încântat să o am pe soția mea alături de mine, călătorind împreună. And despite her youthful appearance, she's actually put up with me for over 50 years. Și dincolo de aparența ei de foarte tânără, să știți că e căsătorită cu mine de 50 de ani. Wow! My age is not her fault. Vârsta mea, să știți că nu e determinată de greșeala ei. It's been my privilege to travel in many different parts of the world. Este bucuria mea, privilegiul meu de a călători în diferite părți ale lumii. And in that experience, I observe something that's happening all over the world. Și în călătoriile mele am observat ceva ce se întâmplă peste tot în lume. The gap between the culture and the church is widening. Prăpastia care se creează între cultura lumii și biserică. It's getting bigger. Ea se tot mărește, prăpastia asta. We're moving apart. Ne separăm tot mai mult. And the result is that old bridges are being torn apart by the stress of the movement. Și se pare că toate podurile care le legau pe cele două lumi sunt distruse de mișcările lumii acesteia. And in many cases, new bridges are not being built. Și în multe situații nu se mai construiesc poduri noi. I learned of your tragedy yesterday in Bucharest. Am auzit și eu de tragedia dumneavoastră de ieri din București. I know your pastor has addressed it this morning, and I was able to get enough to understand he addressed it very well. Am realizat că pastorul dumneavoastră v-a prezentat destul de bine situația. Nothing shows the need to bridge the gap more than what happened in Bucharest yesterday. Nimic parcă nu ne arată că ceva trebuie făcut peste prăpastia asta decât situația care a avut loc în București. People who sing of death, Oameni care cântă despre moarte. they didn't mean it. Ei nu se gândeau chiar la asta. Great rhythm, Ritmuri deosebite, sound that they loved. suna exact cum le plăcea lor să audă. Words mean nothing Și pentru ei cuvintele păreau că nu au semnificație, until words mean everything. până când cuvintele au devenit realitate. And we grieve. Și iată-ne acum întristați datorită acestei situații. How? Cum? How can we reach them? Cum am putea să ajungem la ei? Are we afraid of them? Ne este frică de ei? I'm sure they look different from us. Eu cred că ei arată diferit de noi. I'm sure they sound different from us. Eu cred că ei comunică. Cum traduc bine asta? Cântă diferit. I'm sure they show no interest in what we have to say. Eu cred că pentru ei nu prezintă interes ceea ce noi spunem, ce vrem să zicem. And we look at the gap Și ne uităm la această prăpastie and we say, și spunem, nothing can be done. nu putem face nimic. If they want to hear the gospel, they can come here any Sunday they want and hear it. Noi zicem, da, dacă ei vor să audă Evanghelia, ar putea să vină când doresc aici la noi duminica să o audă. There's nothing we can do. Nu avem nimic de făcut, zicem noi.
Jesus came to step into that gap. Iisus a venit și a pășit exact în această prăpastie. His cross Crucea lui fills that gap. a umplut această prăpastie. And what I see in our world today is the need for a different kind of leader. Și ceea ce văd eu în lumea noastră astăzi este nevoia unui nou tip de lider. Not a new leader, Nu un nou lider, because this kind of leader has been around throughout all of history. pentru că acest tip de conducere este dintotdeauna printre noi. But a rare leader. Dar acel lider special, rar, Because in history there have been very few of them. pentru că de-a lungul istoriei au fost doar câțiva. Will this church step forward to fill the gap? Biserica dumneavoastră a făcut un pas încercând să umple această prăpastie With a different kind of leader. cu o conducere diferită. Now you say, I can't lead. Pot să spui, dar și eu pot conduce. How do you know? Dar de unde știi că poți? How do you know? De unde știi? Will you learn? Ai învățat undeva asta? Will you try? Ai încercat? There are 3 marks of this kind of leader. Sunt 3 semne ale acestui tip de lider la care mă refer eu. They're simple. Simple marks. Sunt semne simple, There's nothing complex about them. nimic complex cu privire la ele, Nothing complicated, nothing confusing. nimic complicat, nimic care să aducă confuzie. There are things that need to be added, Sunt câteva lucruri care trebuie să adăugate, but these 3 marks dar aceste 3 semne will move you toward becoming a leader. te vor determina să ajungi un lider. What are they? Care sunt acestea? The first is found in Mark chapter 1. Primul îl găsim în Marcu, capitolul 1. Now it's very important that we recognize that we need leaders who do not change the message. E foarte important pentru noi să înțelegem că avem nevoie de lideri care nu vor schimba mesajul. The message stays the same. Mesajul trebuie să rămână același. We may communicate it in different kinds of words, Putem să-l comunicăm în diverse moduri, but the message is never changed. dar mesajul nu se schimbă niciodată. Nothing takes away from the cross. Nimic nu trebuie să mute mesajul de la cruce. Nothing takes away from the blood. Nimic nu trebuie să-l ducă deoparte de sângele lui Hristos. Nothing takes away from the power that comes through the blood of the cross. Nimic nu trebuie să mute mesajul acesta de la puterea care vine prin crucea Domnului Isus Hristos. But we need leaders who will build bridges across the gap. Dar avem nevoie de lideri care să construiască poduri peste această prăpastie. The amazing thing is that you can be just as holy crossing the gap as you are sitting in church. Minunea este că poți să fii tot atât de sfânt pășind peste prăpastia aceasta ca și atunci când ești în biserică. In fact, you may be holier crossing the gap than you are sitting in church. De fapt, s-ar putea să fii chiar mai sfânt dacă pășești peste prăpastia asta decât dacă rămâi doar în biserică. Because you may be obeying more effectively crossing the gap than you are sitting in church. Pentru că, de fapt, dovedești mai multă ascultare față de Dumnezeu atunci când pășești peste prăpastia asta decât atunci când rămâi tot timpul doar în biserică. Here is the first mark. Care este primul semn distinctiv? We need leaders who are followers.
Noi avem nevoie de lideri care sunt urmași ai lui Hristos, who learn as they are taught. care învață pe măsură ce li se predă. You see, the greatest leader Vedeți, cel mai mare lider is the greatest follower. este cel mai mare urmaș. Jesus said, Iisus a spus, I do nothing on my own. nu fac nimic de la mine I însumi. watch my Father. Îl văd pe Tatăl I do what he does și eu fac tot ceea ce face Tatăl. through the Holy Spirit. Prin Duhul Sfânt. The greatest leader was the greatest follower. Cel mai mare lider a fost cel mai mare urmaș. He never disobeyed his leader. Niciodată n-a dovedit neascultare față de tatăl său. Can you be a follower? Poți tu să fii un urmaș? Can you be a follower? Poți tu să fii un urmaș? Can you be a follower? Dar tu poți să fii un urmaș. Not passive. Nu unul pasiv. Sitting in church is not following. Dar dacă stai tot timpul doar în biserică, nu înseamnă că ești un urmaș. Now, sitting in church is a very good thing to do. Acum, a sta în biserică este un lucru foarte bun pe care trebuie să-l faci. It's not the point. Nu asta vreau să spun eu. When it's part of learning, Când ești partea procesului de when învățare, it's part of following, când ești în partea a fi urmaș, when you get up to lead, când te duci să conduci, then you have fulfilled the purpose of church. atunci împlinești scopul pentru care există biserica. We need leaders Noi avem nevoie de lideri who are followers, care sunt urmași, who learn as they are taught. care învață pe măsură ce li se predă. Mark chapter 1, Marcu, capitolul 1, verse 16. versetul 16. Jesus walked beside the Sea of Galilee. Pe când trecea Iisus pe lângă Marea Galilei, He saw Simon. l-a văzut pe Simon. We know him later as Peter. Noi știm că mai târziu el este Petru. And his brother Andrew. Și pe Andrei, fratele lui Simon. And they were working. Și ei munceau acolo. Kind of interesting, isn't it? Nu e interesant lucrul ăsta? They weren't even in church. Nici măcar nu erau în biserică la vremea asta. They were working. Munceau. Jesus called them Și Iisus îi cheamă at work la o altă lucrare. on the other side of the gap. Dincolo de prăpastie, Because you certainly do visit the other side of the gap pentru că every day. fiecare dintre dumneavoastră zilnic ajungeți în partea cealaltă de prăpastie. And so they were working. Așa că, iată-i pe aceștia lucrând. And Jesus said to them, Și versetul 17, Iisus le-a zis, "Come behind me." veniți după mine. That's literally what he said. În mod literal, asta e ce zice el aici. Now there are implications in that. Sunt câteva implicații aici. Come identify with me. Vino și identifică-te cu mine. Come make your intention to pay attention to me. Fă intenția ta să devină atentă cu privire la ceea ce vreau să te învăț. Come find your identity in me. Vino și găsește-ți identitatea ta în mine. Come, let me live through you. Vino și lasă-mă să trăiesc eu prin tine. You see, this is what we must learn. Vedeți, asta este ceea ce trebuie să învățăm noi. We think we must learn facts. Noi credem că trebuie să învățăm fapte, Information, informații, truth, adevăruri, commands. porunci. And that is true. Și lucrul acesta este adevărat. Now, I've learned truth, Acum eu învăț adevăruri, information, informații. commands. Veniți să vă învăț. Let's have a contest. Haideți să avem Who knows the most? Haideți să facem un concurs. Cine știe cel mai mult acum? Sometimes he who knows the most does the least. Unii câteodată, cei care știu mult fac foarte puțin.
You see, what Jesus was really saying to his men was this: Dar de fapt, vedeți, ceea ce Iisus a spus acestor bărbați este următorul lucru. come make me your life. Vino și fă-mă pe mine să fiu viața ta. Don't just learn truth. Nu doar învăța adevărul. Don't just learn facts. Nu doar învăța anumite fapte. Don't just gain information. Nu doar culege informații. Identify with me. Identifică-te cu mine. Make me your life. Fă-mă viața ta. The first step to cross that gap is to let Christ live in and through you. Primul lucru pe care îl poți face ca să pășești peste prăpastea aceasta este să-L lași pe Hristos să trăiască în tine și prin tine. I went to church for years before I understood that. Eu am mers la biserică ani de zile până am priceput acest lucru. I grew up in church. Am crescut în biserică, I obeyed church. am ascultat de biserică, I listened to my Sunday school teachers. am ascultat învățătorul meu de la școala duminicală. I judged the people who didn't. Eu îi judecam pe cei care nu-și ascultau învățătorul. And I was superior to them. Dar eu eram superior lor. And that's what I smelled like. Și miroseam așa special. It was not the aroma of Christ. Dar nu era aroma mireasma lui Hristos. You know, the interesting thing is this. Vedeți, lucrul interesant este următorul. One of the ways we'll cross that gap is to smell like the aroma of Christ. Unul din modurile în care poți să pășești dincolo de prăpastea asta este să ai în tine mireasma lui Hristos. There will be those who will say, somebody smells like Christ around here. Și vor fi unii dincolo de prăpastie că vor spune, sunt unii aici care miroase a Hristos. And there will be some who will say, Și vor fi alții What? care vor zice, I've never smelled anything like that. în viața mea n-am How mirosit do you ceva. how do you get to smell like that? Niciodată n-am mirosit așa ceva frumos. De unde ai mirosul ăsta? Haven't some of you experienced that? Eu cred că unii dintre dumneavoastră ați experimentat ceea ce spun eu acum. Haven't some of you who did not know Jesus met someone who smelled like Christ? Și unii dintre dumneavoastră care nu l-ați cunoscut pe Domnul Isus, ați avut prilejul la un moment dat să găsiți pe unul care mirosea ca și Isus. And at first you didn't like it, La început nu v-a plăcut de el. but then, Dar după aceea, you know, it's not so bad. dar nu e chiar atât de rău. And then you wanted it. Și ai vrut și tu același lucru. You know what I mean. Știi despre ce vorbesc. We need leaders Noi who will be followers, Noi avem nevoie de lideri care să fie urmași, who will learn as they are taught. care învață pe măsură ce li se predă, As Jesus took his men through and had them watch him. și Domnul Isus i-a luat pe oamenii aceștia într-un proces, i-a vegheat, They saw him in neighborhoods. i-a văzut printre vecini, They saw him in houses. l-au văzut apoi pe Isus în case, They heard him in synagogues. l-au auzit apoi pe Isus vorbind în sinagogă, They saw him along the roads. l-au văzut pe drumurile pe care au călătorit. And he said, I want you to spend time with me Și Isus le-a spus, vreau să petreceți timp cu mine, because I have a plan for you. pentru că am un plan pentru viața voastră. And he said, I want you to get in trouble with me. Și apoi le-a spus, vreau să treceți prin ceva probleme împreună cu mine. So let's go to the other side. Haideți să trecem de partea cealaltă a prăpastiei. And the storm came. Și vă amintiți, a venit And the furtuna boat was tossed around. și valurile amenințau corabia. Iisus dormea la cârmă, He was sound asleep. părea că doarme, You don't care if we drown. și ucenicii s-au dus la el și au spus, nu-ți pasă că pierim? Shut up. Taci! He said to the storm. A spus lucrul acesta furtunii.
are you so cowardly? He said. De ce vă îngrijorați atât de mult, a spus Iisus? Oh, they got to the other side. Au ajuns de partea cealaltă. You have to get in trouble to know Jesus will get you through trouble. Trebuie să ajungi în probleme ca să înțelegi că Iisus este Cel care te ajută în ele. There's a big crowd. Iată o mulțime foarte They're mare. hungry. Sunt flămânzi. He's teaching all day long. Iisus le-a predicat His o zi followers întreagă. come and say, it's getting late. Look at the sun. Și au venit ucenicii la Iisus They și au need spus, food. e târziu, uită-te, soarele spre apus, au nevoie de mâncare. You give them something to eat. Și Iisus spune, dați-le voi să mănânce. What? Ce? He did it through them. And they learned. Și Iisus, prin mâinile lor, a făcut acea minune din care ei au învățat. We need followers. Noi avem nevoie de ucenici. We need leaders rather who will be followers who learn as they are taught. Avem nevoie de lideri care să fie urmași, care învață pe măsură ce li se predă. But then we need leaders who are even more significant learners. Dar apoi avem nevoie de lideri care, în mod semnificativ, să fie persoane care învață pe Who în will permanență, live as they are called. care trăiesc ceea ce li s-a predat. After a while, after they have watched and listened and done a little learning, După o vreme, după ce ei l-au văzut pe Iisus, au învățat ceva și au primit un pic de instruire, Jesus takes them a step further. Iisus îi ia un pas mai departe He says, și le zice, who am I? cine sunt eu? They say you are the Christ, the Son of the living Și îi God. spun, tu ești Hristosul, Fiul Dumnezeului celui viu. He says, you're right. Și Iisus spune, aveți dreptate. Now let me tell you something. Acum vreau să vă zic ceva. I'm going to die. Urmează să mor. The Romans are going to crucify me, Romanii mă vor crucifica and I'm going to die. și eu voi muri. He told them that all told 4 times. Le-a spus lucrul acesta de 4 ori. Every time they ignored him. De fiecare dată l-au ignorat. They didn't want to hear it. Nu au dorit să audă așa ceva. You see, if you're going to be a follower, Vedeți? Dacă doriți să fiți un urmaș, you have to hear what you don't want to hear. trebuie să auzi și ceea ce nu-ți place să auzi. Let me tell you what many of us don't want to hear most. Cei mai mulți dintre noi nu suntem încântați când trebuie să auzim anumite lucruri. I follow Jesus. Și eu îl urmez pe Iisus Sincere, cu o inimă sinceră, true, committed. dedicat, în adevăr. And in my mind I thought, I'm going to be great. Și mă gândesc în mintea mea, într-o zi o să ajung mare. Did I ever say that? Oare chiar am zis asta? Maybe a little. Poate așa un pic. I would not necessarily have called myself humble, Nu mă numesc pe mine însumi neapărat o persoană smerită, but I really wanted to follow the Lord. dar eu vreau să-L urmez pe Domnul. And then Jesus says, Și apoi Iisus spune, I give you 2 choices, Bill. Bill, îți dau 2 alegeri. Actually, it's one choice. De fapt, e una singură. It's the choice between Este o alegere între death moarte and death. și moarte. We need leaders who made the choice between death and death. Noi avem nevoie de lideri care să facă alegere între moarte și moarte. Because until you make that choice, you will never cross the gap and make a difference for the gospel. Până când nu faci această alegere, nu vei trece peste prăpastia asta să te duci să vestești oamenilor din lume Evanghelia. Peter faced that. Petru a avut de-a face cu situația asta. Jesus says, I'm going to die, and Peter says, no, you're not. Iisus spune, mă duc să mor și Petru zice, nu faci asta. He grabbed the hold of Jesus, took him aside, rebuked him, and said,
Stop this stuff. Și l-a luat pe Domnul Iisus, l-a dus deoparte și i-a spus, oprește-te să faci așa ceva. And Jesus said this to Peter. Și apoi, iată ce îi spune Iisus lui Petru. Get behind me, Satan. Înapoi a mea, Satanul. For you are not setting your mind on the interests of God, but the interests of man. Pentru că gândurile tale nu sunt în acord cu voia lui Dumnezeu, ci cu ale lumii acesteia. This is the decision point. Aici este momentul de decizie. What matters most to you? Pentru tine ce este cel mai important? We have churches full of leaders and followers who pursue the interests of man. Noi avem biserici pline de lideri și de ucenici care caută interesul oamenilor, plăcerea oamenilor și nu pe a lui Dumnezeu. Their view of leadership is all wrong. Pentru că punctul lor de vedere cu privire la conducere este foarte greșit. They see leadership as a position. Ei văd conducerea ca fiind pozițională. They see leadership as putting them in a place above others so that they are superior. Ei văd conducerea ca fiind pus deasupra altora și astfel se văd pe ei înșiși superiori. They see leadership as power over others so that they are successful. Ei văd conducerea ca având putere peste alții, ca să ai succes. They see leadership as control over others so that they are significant. Ei văd conducerea ca și cum ai avea control asupra altora, ca în felul ăsta să capete ei semnificație. Such leaders look at what happened in Bucharest yesterday and they don't weep. Sunt oameni care au vorbit despre ceea ce s-a întâmplat ieri în București, dar n-au lăcrimat. They are not moved to care. Ei nu au fost mișcați până acolo încât să poarte de They are not grijă. moved to cross the gap. Nu au fost mișcați în așa măsură încât să treacă peste prăpastie. They are not moved to build the bridge. Ei n-au fost mișcați atât de mult încât să meargă și să construiască poduri. Didn't happen to us. Bine că nu ni s-a întâmplat nouă. Didn't happen to my kids. Bine că au scăpat copiii mei. You ever go near anything like that? Tu niciodată să nu faci chestiunea aia. We are righteous. Noi suntem neprihăniți. How do things like that happen? Cum s-au întâmplat lucruri ca astea? I understand sin. Eu înțeleg păcatul, I understand choices. înțeleg alegerile, But what do you do with people who have never heard the name of Jesus Christ in a way that helps make sense out of it? dar ce te faci că sunt atâția oameni în lumea aceasta care n-au auzit niciodată despre numele Domnului Isus Hristos și să-L înțeleagă? How else will they live? Cum să trăiască altfel? How else can they live? Cum ar putea trăi ei altfel? We need leaders who have to learn what Peter had to learn. Noi avem nevoie de lideri care trebuie să învețe împreună cu Petru. He thought Jesus came to give him a crown. Petru a crezut că Isus a venit în lume să-i dea lui o coroană. Remember what Jesus offered to Peter in Mark 8? Vă amintiți ce i-a oferit Isus lui Petru în Marcu 8? Mark 8:34. Marcu 8 cu 34. Look at it, Mark 8:34. Haideți să ne uităm la Marcu 8 cu 34. You'll never bridge the gap until you live, Mark 8:34. Nu vei putea niciodată să treci prăpastia aceasta până când nu trăiești Marcu 8 cu 34. Look at what he said. Iată ce spune aici. Anyone who wants to come behind me, after me. Dacă voiește cineva să vină după mine. Those same words from Mark 1 Aceleași cuvinte pe care Isus le-a spus în Marcu 1 are now the words of Mark 8. sunt aceleași cuvinte pe care le folosește în Marcu 8. If anyone really wants to come after me, Dacă vrea cineva să vină după mine, do you want that? tu vrei lucrul ăsta? Do you want that? Dar tu vrei lucrul acesta? Do you want that? Tu-L vrei pe Dumnezeu? Then bend your back. Atunci pleacă-ți
spatele. He must deny his superiority. Trebuie să te lepezi de superioritatea ta, He spune. must deny his significance. Să se lepede de semnificația sa. She must deny her success. Și ea trebuie să se lepede de succesul ei. And we must bend our backs Și noi trebuie să ne plecăm spatele and take up the cross. și să luăm crucea. Not a horrible, painful judgment from God, Nu acea condamnare a judecății lui Dumnezeu, but the greatest, most beautiful scar on the face of history. ci este cea mai frumoasă experiență din istoria umanității. The life of Christ Viața cu Hristos, through our death. prin moartea noastră. To take up the cross is to die to my pride and my superiority. Să îți iei crucea presupune să te lepezi, să ajungi să mori față de superioritatea ta. To take up the cross is to transform my view of leadership. Să iei crucea înseamnă să-ți transformi punctul tău de vedere cu privire la conducere, From power, success, and control de la putere, succes și control, to humility, service, and sacrifice. la umilință, la slujire, la jertfire. To take up the cross is to risk following Jesus. Să-ți iei crucea înseamnă să te riști în a-L urma pe Iisus. And if you follow him, Îl vei urma pe El? he will take you across that gap. Atunci vei lua crucea asta și o vei pune peste prăpastie. Among those who so desperately need him. Și ajungi la cei care în mod disperat au nevoie de El. So, we need leaders, Deci noi avem a nevoie de different lideri, kind of leader, dar un alt tip de lider. a leader who trusts as he is taught, who learns, Lideri care învață, așa cum am a spus, leader who lives as he is called. lideri care trăiesc în acord cu ceea ce El i-a învățat. And the third Și apoi mark, al treilea semn. leaders who are doers, Lideri care fac ceva, who lead as they are directed. care conduc după cum sunt direcționați. Matthew 28. Matei, capitolul 28. These are leaders who see the gap as their opportunity in life. Iată aici liderii care văd prăpastia ca pe o oportunitate în viață. These are leaders with a vision. Aceștia sunt lideri cu viziune. These are not leaders who say, we can't do anything about it. Aceștia nu sunt liderii care spun, noi nu putem să facem nimic cu privire la acest lucru. Whenever I come to a place like Romania, in many ways I stand in awe. Ori de câte ori ajung în locuri precum este România, realizez că este ceva special. You are among the people who carried Christianity through communism. Dumneavoastră trăiți printre oameni care au dus creștinismul în perioada comunistă. It was your grandfathers who were taken away at 3 o'clock in the morning. Erau bunicii dumneavoastră care erau arestați la ora 3 dimineața. It was your fathers who were denied the opportunity to be effective and successful in life. Au fost părinții dumneavoastră cărora nu li s-a permis să aibă succes în viață. It was you who were mocked and scoffed and denied opportunity often for education and a future. Unii dintre dumneavoastră ați fost împiedicați să vă educați în anumite domenii care vizau viitorul dumneavoastră. You have done it Ați făcut o treabă bună by the grace of God. prin harul lui Dumnezeu. You bridge that gap. Ați construit acel pod. But sometimes I sense people are still thinking as if that's the gap. Dar câteodată am sentimentul că sunt oameni care încă au gândirea veche, sunt dincolo de prăpastie. It's not. Nu mai suntem acolo. It's not the gap today.
Nu mai este vremea de atunci astăzi. I know there are communists who are still around. They've decorated themselves. They've changed their colors. They look like a Christmas tree instead of a maypole. I understand that. Zice, eu știu că mai trăiesc comuniști pe aici printre dumneavoastră. Unii și-au schimbat hainele, s-au îmbrăcat, parcă zici că e pomul de Crăciun, să arate total diferit. But I've got a Lutheran who, the 95 Theses leading your country. You don't have a Lutheran who's the president of your country? Noi avem un luteran acum, care e președintele țării, nu? Care vine de la Martin Luther, care a țintuit cele 95 de teze. 40 years ago, he'd have been in prison. Now he's in the presidential palace. Acum 40 de ani putea să fie în pușcărie pentru credința lui, acum este președintele dumneavoastră. It's a different gap. Este o altfel de prăpastie acum. It's the gap of secularism. Este prăpastia secularismului. It's the gap of postmodernism. Este prăpastia postmodernismului. It's a different gap. Este o prăpastie diferită. Same gospel. Aceeași evanghelie trebuie predicată. Same sin. Sunt aceleași păcate în lume. Same human need. Aceleași nevoi ale umanității. Same alcoholism. La fel este problema alcoolului și acum. Same breakdown of the family. Și acum se distrug familii. Same immorality. Și acum este imoralitate. New way Dar este o cale diferită to think and to lead. în care oamenii gândesc și trăiesc. And we need leaders who realize. Și noi avem nevoie de lideri care I realizează, need a vision. care au viziune. I need a vision to serve the world, Am nevoie de o viziune să pot sluji lumea aceasta. not my power. Nu puterea mea. I need a passion. Am nevoie de pasiune. A passion to communicate the truth, O pasiune cu care să comunic not adevărul my Evangheliei. success. Nu despre succesul meu. I need a purpose. Am nevoie de un scop. A purpose to mentor, Un scop prin care să mentorez pe to alții. bring about new leaders, Să ridic noi lideri în lume. not to control followers. Nu să controlez pe urmașii mei. I need to be a leader who loves, Am nevoie, trebuie să fiu acel Who lider care iubește, sacrifices. care se jertfește, who serves. care slujește. I need to be a different kind of leader. Trebuie să fiu un lider diferit. In the United States today, we are having a presidential campaign. În Statele Unite, la noi a început deja campania electorală. It's an ugly mess. E o nenorocire urâtă. But there's one beautiful man. Dar printre ei este un om deosebit. Whether he will be the candidate, we don't know. Dacă el va ajunge să fie candidatul, încă nu știm. But people are mystified by him. Dar oamenii sunt mistificați de el. He never raises his voice. Niciodată nu-și ridică vocea. He's calm. Este calm tot timpul. He stands up there, Stă acolo în față. answers questions when asked, Răspunde la întrebările care îi se adresează. doesn't push himself forward, Nu se împinge pe sine în față. jokes a little bit about what he's done. Doar puțin despre ceea ce a făcut el până Not that acum. what he's done is funny, Nu că ceea ce ar fi făcut e așa distractiv, since he's been a brain surgeon. pentru că a fost un chirurg pe creier. He's the only person on the platform who has separated Siamese twins. El este singurul care a ajuns pe platforma aceea care a reușit să despartă doi siamezi. He has no political background, N-are un background, un trecut în politică, no government experience, n-are experiență guvernamentală. yet he's risen to number one. He's risen to number one. Și totuși se califică pe locul întâi. Highest in the polls right now. Este cel mai sus în sondaj acum. All of the people who know everything scratch their heads and say, how can this be? Cei care știu toate lucrurile se întreabă, cum e posibil lucrul ăsta? He is a believer. El este un credincios. That mystifies them even more. Asta creează mai multă mistificare. One man wrote an article on it. Cineva a scris un articol despre el.
He talked about the humility of Ben Carson. Și s-a numit titlul Smerenia lui Bill Carson. And he told a story. Și acolo este o poveste. It's a story of an ancient Chinese prince. Este povestea unui prinț chinez. The prince went to a sage, a very wise man. Și prințul s-a dus la un bătrân foarte înțelept. And he said, I want to be the most successful leader I can be. What must I do? Vreau să devin liderul cu cel mai mare succes. Ce ar trebui să fac? And the man said, Și bătrânul i-a zis, become like the ocean. să devii precum oceanul. Sounds Chinese, doesn't it? Sună chinezesc, nu? Become like the ocean. Devină precum oceanul. And the prince says, huh? Și prințul a făcut ca dumnealui. What do you mean? Ce vrei să zici? And the ancient sage said, where do all the rivers flow? Bătrânul i-a zis, ok, unde curg toate râurile? And the prince said, Și prințul a spus, into the ocean. în ocean. Why? De ce? Because the ocean is lower than all the rivers. Pentru că oceanul este mai jos decât toate celelalte râuri. Humble yourself, Smerește-te and the rivers will flow to you. și râurile vor curge în tine. My friends, we need a different kind of leader. Frații mei, avem nevoie de lideri diferiți. Leaders who learn to trust Oameni, lideri care învață ce înseamnă să te încrezi, as they are taught. învață pe măsură ce le se predă. Leaders who learn to live as they are called. Lideri care trăiesc pe măsura chemării lor And leaders who follow as doers, și as lideri, they are directed. care fac, acționează pe măsura direcției care le este dată. Christ in them, Hristos în ei, crossing the gap, cu El în ei, trec prăpastia. getting through the storm to the other side, Treci prin furtuni până ajungi pe partea cealaltă. walking on water, Au ajuns să experimenteze mersul pe apă. turning from death, the pride, the arrogance, the superiority, the self-righteousness of fleshly holiness, Și au pus la moarte mândria, aroganța, euul lor, superioritatea lor. to death, Au pus-o la moarte. the resurrection life of Jesus Christ. Și apoi viața înviată a Domnului nostru Iisus Hristos, No to self, yes to Him. care au spus nu omului vechi și da lui Dumnezeu. And the tears of Bucharest will be turned into joy throughout the land. Și lacrimile de astăzi din București se pot transforma în bucurie pentru țara asta.